Bună ziua, dragi telespectatori! Iată că și în această sâmbătă reușim să alături de noi, pentru că v-am pregătit ca de fiecare dată emisiune de colecție, pentru că am alături de mine o tânără extrem de talentată, cântă atât cu vocea cât și la un instrument și se descurcă de minune în tot ceea ce face. A reprezentat Mehedințul, pentru că iată este de acolo din Mehedinți, a reprezentat Mehedințul la toate concursurile și festivalurile de talie națională și astăzi și-a făcut drum să ajungă și aici la Râmnicu Vâlcea pentru a vă încânta pentru dumneavoastră, de arată și pentru a fi alături de mine. Și vorbesc de Ana Maria Ion Oprișan, care îi spun bună ziua și bine ai venit, draga mea! Bună ziua și bine te-am găsit, draga mea prietenă! Mă bucur enorm să fiu la tine în emisiune și țin să-ți spun că sunt și puțin emoționată. E prima oară, într-adevăr, când vin la o emisiune de folclor în Râmnicu Vâlcea și mă bucur pentru că ești tocmai tu cea care mă găzduiește. Și eu mă bucur să te am pe tine. Țin să vă anunț că duminica trecută, după cum vă spuneam, dacă ați reținut, domnul Georgel Nucă a organizat 2 spectacole acolo la Prundeni. Ne-am întâlnit și noi duminică și când am văzut-o pe Ana, m-am dus și am zis, gata, vreau sâmbătă să vin la mine în emisiune. Ea a sunat-o pe mama ei și a zis, mami, avem ceva sâmbătă? Nu. Bine, atunci mergem la Râmnicu Vâlcea la Nana. Și uite așa a ajuns Ana la mine. Îți mulțumesc din tot sufletul că ai venit, pentru că e ceva drum de acolo, de la Mehedinți până aici la Râmnicu Vâlcea, dar uite că ai făcut tot posibilul și ai ajuns. Într-adevăr, cu tot dragul am venit și m-am bucurat foarte mult atunci când am primit invitația ta și sper eu să vin de mai multe ori aici. De ce nu te aștept? Mai știi, poate odată o să și facem așa o emisiune amândouă, ce zici, prezentăm amândouă și ne aducem așa mai mulți colegi din toate colțurile României, că doar îi cunoaștem pe majoritatea. Ar fi minunat! Pentru că vă spun un secret, Ana, când a auzit că eu am preluat emisiunea la Dat de Zistre, s-a uitat așa și a zis, dar vreau și eu! Într-adevăr. Mi-ai zis că vrei și tu să urmezi tot așa pe media, pe... Într-adevăr, îmi place foarte mult și țin minte că eram foarte mică atunci când mă uitam la televizor și o vedeam pe doamna Mărioara Mărărescu cum prezenta emisiunile Tezaur Folcloric și Muguri de Tezaur, iar eu eram pe acolo prin casă mică și luam foi și mă prefăceam că prezint și de atunci am prins dragoste și tare mult mi-ar fi plăcut și mie să prezint o emisiune, să moderez o emisiune. Emisiune de folclor. Exact. Păi, de ce nu? Uite, eu ți-am propus, avem propunerea deschisă și poate într-o zi, într-o sâmbătă, tot așa, te aștept să facem un maraton așa. Cu tot dragul. 4 ore în care să prezentăm și să fim alături de telespectatori noștri de aici din Râmnicu Vâlcea. Ar fi minunat. Trebuie să le spunem telespectatorilor că festivalul și spectacolul de duminică de la Prundeni a fost un festival extrem de reușit. Îi mulțumim domnului Georgel Nucă. Am întâlnit acolo numai nume mari ale cântecului popular românesc, de la domnul Marcu Nicolici până la doamna Soare, nu? Deci numai nume mari ale doamna Neta Soare și mulți alții. Da, doamna Maria Ghinea, eu o respect și o iubesc foarte mult. Pe care o așteptăm aici și mulți alții, Ion Drăgan și Teodora Bană. Vreau să-ți spun că dacă tot ai deschis tu subiectul despre domnul Georgel Nucă, îi mulțumesc pe această cale pentru absolut tot ce a făcut pentru mine, pentru că țin minte că prin intermediul dumnealui am ajuns la Prundeni, la Râmnicu Vâlcea, la un festival tare frumos, care din păcate nu a mai rezistat, să spun așa, și în juriu era doamna Mărioara Mărărescu, domnul Gheorghe Opra și mulți alții etnografi sau etnologi, etnomuzicologi, și datorită domnului Georgel Nucă am fost plăcută, să spun așa, și... sau ca să zici, mai ai avut oportunitatea, iată, de a întâlni pe Mărioara exact, Mărărescu, și dumnea ei m-a plăcut foarte mult și m-a luat la București, la TVR1, la Tezaur Folcloric și de atunci pot să spun că a început într-adevăr ascensiunea ta pe acest drum. Exact. A fost ca o rampă de lansare și pentru că ai adus vorba, iată, domnul Georgel Nucă ți-a însemnat așa
oarecum cariera, la fel a făcut și cu mine și îi mulțumim, iată că acum nu ne-a dat la o parte așa și ne cheamă peste tot, mai ales la spectacolele organizate, la Prundeni, dar de foarte multe ori la București și la emisiunea dumnealui acolo. Într-adevăr. Și dacă tot am adus vorba și de domnul Georgel Nucă și despre toți cei care m-au ajutat și te-au ajutat și pe tine, vreau să o enumăr aici și pe doamna Nina Predescu. Foarte mult, m-a ajutat foarte mult și o iubesc cu tot sufletul meu. Eu îi spun întotdeauna că este a doua mea mamă. Ea a fost, am plăcut-o foarte mult de mică și am cântat cântecele dumneaei și țin minte că a fost prima care m-a luat într-un studio de înregistrări și mi-a dat piesele dumneaei și de acolo am plecat eu pe drumul cântecului popular. Bineînțeles, cântam de mică, însă pe drumul acesta al cântecului popular am pornit... Care ți-a deschis, da, cu doamna Nina Predescu am pornit. Ana, eu atunci aș propune altceva. Eu zic să ne cânti primele melodii așa ca să introducem și pe telespectatori în această atmosferă, după care noi vom veni înapoi și vom vorbi în primul rând despre primii pași ai tăi, pentru că toți, chit că suntem tineri, avem și noi acolo primii pași și primii oameni care ne-au ajutat. Așa e. Așadar, Ana Maria Ion Oprișan. Trece toamna pe la porți, cu miros de struguri copți, ca o fată despletită, când e cu flori gătită. Trece toamna pe la porți, cu miros de struguri copți, cu părul lăsat pe spate, ea cu flori colorate. Trece toamna printre vii, în parc cu frunze arămii, cu mărgele și cercei, din boabe de strugurei. Vine cu toamna odată și nanal meu să mă vadă, că de dorul ce mi-e duce și cerul e trist și plânge. Vine cu toamna odată și nanal meu să mă vadă, că de dorul ce mi-e duce și cerul e trist și plânge. În cale când eu ieși, soare din orizoi vii, de drag strugurii sor coace, ăsta-i nana care-mi place. Vine nana-l meu purtând în minte un singur gând, fără mine să nu plece, când s-o pune vremea rece. Vine nana-l meu purtând în minte un singur gând, fără mine să nu plece, când s-o pune vremea rece. I-am promis din primăvară că am să-i fiu soțioară, vom pune must un butoi și-om începe viața-n doi. I-am promis și așa va fi, fără nana aș muri, toamnă fără struguri nu-i, eu mor fără ochii lui. Iar pică din cer cu minți, fulgi mai mari și fulgi mărunți. Lângă foc e cald și bine, nana e în drum către mine, căciula e albă de nealui, e dor de gura mea. Lângă foc e cald și bine, nana e în drum către mine, căciula e albă de nealui, e dor de gura mea. frumoasă, până genunchi prin zăpadă, el tot vine să mă vadă.
Alb-i drumul satului, albă-i și căciula lui. Gura-i roșie ca macul, vine că e doar săracul. Alb-i drumul satului, albă-i și căciula lui. Gura-i roșie ca macul, vine că e doar săracul. Ne-au scârțâie sub ghete, trec băieții după fete. Câinii latră în urma lor, fetele ies în pridvor. Iau baibara cu spinare și ies la portiță în vale. Se adună toți grămadă, chiar de-i fric și e zăpadă. Iau baibara cu spinare și ies la portiță în vale. Se adună toți grămadă, chiar de-i fric și e zăpadă. Și băieți, de-i fulgul cât îmbrăpete, băieții tot vin la fete. Neaua se făcu cât gardul, a dormit jumate satul. Zăpada e albă și rece, nana tot n-ar vrea să plece. Neaua se făcu cât gardul, a dormit jumate satul. Zăpada e albă și rece, nana tot n-ar vrea să plece. Felicitări din tot sufletul, Ana, te postesc din nou aici alături de mine, piese foarte frumoase și cred că și telespectatorilor noștri le-au plăcut și au intrat așa în atmosfera asta de sărbătoare, nu? Am spus că vom discuta despre primii pași ai tăi, cu siguranță ți-aduce aminte, cum ai început, cine te-a îndrumat la început, de unde ai dragostea pentru cântec și de unde moștenești vocea? Mi-amintesc cu drag, încă de mică am cântat și țin minte că mi-am petrecut fiecare vacanță la bunici la țară, cântam peste tot. Și prin casă și afară, țin minte că îmi făceam un microfon din măr și un băț băgat în el sau prin grădină când mă duceam cu bunicii, rupeam acea floare pe care o face ceapa și tot așa pe post de microfon. Tot pe post de microfon. Avem și un telefon. Alo, bună ziua! Alo? Bună ziua! Bună ziua! Vreau să felicit invitata de astăzi. Mulțumesc! E foarte, foarte drăguță, mi-a adus aminte de domnul Marcu Nicudici. Nu l-am mai văzut de când era cu domnul Miuță și cu Titel Margine la Vâlcea, Titel Verea căsătorit și mi-ar fi dor să vie în emisiunea la Etalon. Și îți transmit, Ana, să fii sănătoasă, ești drăguț, ai cântece frumoase și lui Nana o pupăm că te-a adus în casele noastre. Ne bucurăm că vă Mulțumim. place. Ție, Nana, îți doresc multă, multă sănătate, aproape de surioara ta și de părinții tăi, care fiecare sâmbătă să căznește, să ne îmbunătățească sufletele cu emisiuni frumoase. Mulțumesc din tot sufletul, mulțumim mult! Aș vrea să spun că am auzit un telespectator când a zis că ar vrea să ajungi unde Maria Lătărescu, să-i fie rușine. Eu îți doresc așa, ca Maria Lătărescu, să ai 3 nume, Nana Zimea Lătărescu Junior, să-i urmezi cântecii 100 de ani, să fii fericită, ai ocazie, ai talent să urmezi și alte cântecile care le poți înregistra tu personal, de inima ta, atenție mare la carte, multă, și eu îți doresc peste câțiva ani să fii mult mai departe și mai fericită. Mulțumim din tot sufletul, vă mulțumesc multă mult! sănătate și emisiuni frumoase în continuare, ești o dulce, ești ca o floare de frumoasă. Doamne ajută, mulțumim mult! Că a fost alte ocazii, dar eu, George, am văzut toate emisiunile foarte, foarte frumoase. Emisiuni frumoase în continuare. Mulțumim! Și aș vrea ca în ocazia asta, că 2013 te urez și familia doamnei Filimon. Sigur că da. Și multă sănătate, tot ce îți dorește. Și lui Viorica Păunescu, poezii cât de frumoase și să-i dea multă sănătate pe 2013. Mulțumim și la fel vă urăm și noi dumneavoastră, să rămâneți în continuare alături de noi. Mulțumesc frumos că m-ai ascultat și încă o dată te iubesc și mult ce dorește la viață la toată familia ta.
Mulțumesc din tot sufletul, să știți că și eu vă iubesc mult de tot și încă o dată mă bucur că mi-ați urmărit toate emisiunile și le urmăriți în continuare. Iată, Ana, deja telespectatorii vâlcenii noștri vă sună și mă bucur că le place de tine. De fapt, eram sigură că o să le placă pentru că ești o artistă adevărată. Ce să mai... Îți mulțumesc și vreau să mulțumesc și doamnei care a sunat și mulțumesc tuturor celor care ne privesc. Mă bucur din suflet că am fost primit aici la Râmnicu Vâlcea, deși eu sunt din Mehedinți. Uite că oamenii apreciază întotdeauna folclorul și ceea ce facem noi. Așa este, indiferent din ce colț am fi. Data trecută am avut-o chiar pe Alina Ceuca, pentru că tu mi-ai spus, și a fost extrem de bine primită aici, deși este de acolo, din Bistrița Năsăud. Din Bistrița Năsăud. A venit și am veselit oamenilor de aici, oltenilor noștri, le-a adus și alt gen de muzică. Da, muzica de la ea din Ardeal, din Bistrița Năsăud. Da. O cunosc de foarte mult timp și pe Alina și la fel cum te cunosc și pe tine, pentru că vreau să spun telespectatorilor că noi suntem foarte uniți atunci când vine vorba de spectacole și pentru faptul că o cunosc pe Alina vreau să spun că e și ea o fată extraordinară. De Așa fapt este, o cunoști și tu și... Da? Da, și mă bucur că, uite, după ce a fost ea aici, am urmat eu. Da, și acum revenind la ceea ce noi vorbeam adineauri, spunem, te las să-ți continui povestioara, așa? Da, deci spuneam că încă de mică am cântat și doamna Nina Predescu a fost cea care m-a îndrumat pe mine și nu pot să spun că m-a ridicat, dar m-a ajutat să evoluez. Deci mai aduce aminte vreun cântec, unul dintre primele tale cântece, le mai știi așa? Cum să nu mi-amintesc? Și nu ne fredonezi și nu acolo o strofă măcar. O să încerc să-mi reamintesc și sper să nu dezamăgesc pe nimeni. Nana rămă păcăliș cu iubitul pe furiș, Nana rămă păcăliș cu iubitul pe furiș, să nu-ți pară, nană, rău de te-i păcăliș și eu, să nu-ți pară, nană, rău de te-i păcăliș și eu. Foarte frumos, vezi, n-ai dezamăgit pe nimeni și... Este un cântec al doamnei Angelica Stoican. Eu o iubeam și o iubesc foarte mult și mi-amintesc de fiecare dată cu drag acest cântec. De asemenea, vreau să-ți spun că am ținut în minte un cântec de al doamnei Irina Login. Îl cântam Cine bate seara la fereastra mea, împreună cu... Ia, Diana, cine bate seara la fereastra ta? Sper că telespectatorii noștri care ne urmăresc nu să bată doar seara, să bată tot timpul și în momentul acesta în care noi suntem aici, ei să ne urmărească și să bată așa la... Sigur, le așteptăm cu telefoane, pe toți. Da. Și uite, pentru că mi-ai spus de două nume mari, de doamna Nina Predescu, de acolo, de la tine din Mehedinți, și de doamna Angelica Stoican, spune-mi dacă ele ți-au reprezentat și un model, să zic așa, un idol, iată, pe acest drum. Bineînțeles, bineînțeles. Am avut foarte multe de învățat de la dumnealor, nu doar din punct de vedere muzical sau al carierei. Sunt cel puțin, acum vorbesc despre doamna Nina, că am cunoscut-o mult mai bine, de aproape. E un om extraordinar, nu doar un interpret de mare ținută, este un om cu suflet mare și le spun telespectatorilor, celor care nu o cunosc personal, mai rar oameni ca dumneaei. Și contează cel mai mult în viața aceasta să știi să fii om, în primul rând. Într-adevăr. După aceea să fii domn, așa cum e și un cântec foarte cunoscut. După aceea să fii domn, artist și ce mai fi mai departe. Dar în primul rând să știi să fii om. Așa e. Este un om deosebit, eu îl port în sufletul meu și o iubesc și întotdeauna îi spun acest lucru pentru că mi-e tare dragă. Și cum nu mi-ar fi dragă o persoană care m-a ajutat pe mine atât de mult? Dar să știi că și eu am avut-o pe doamna Nina Predescu alături de mine aici în emisiunea Lada de Zestre și după ce s-a terminat emisiunea i-am zis că aș vrea și eu să mai aduc de acolo din Mehedinți și mi-a zis ia să o chem pe Anița. Și am zis, pe Anița, să-mi lăsați mărâneasă, pentru că sincer recunosc că atunci nu l-aveam, noi nu ne-am mai întâlnit o foarte lungă perioadă de timp. Într-adevăr, de mult. Fiind și ocupată cu capacitatea și tu ești. Acum cu bacalaureatul. Da, îți urăm succes. Mulțumesc la fel. Și numai bine, să ajungi acolo unde îți dorești tu. Mulțumesc și atunci mult. aș propune să mai și cântăm.
pentru a înveseli pe telespectatorii noștri și pentru a uita de vremea urâtă de afară. Cu tot dragul. Ana Maria Ionoprișan. Fulgișorel de zăpadă, fulgișorel de zăpadă, peste sat ar stau să cadă, peste sat ar stau să cadă. Peste case de creștini, peste case de creștini, sărbătorile iar vin, sărbătorile iar vin. Iar e iarnă cu nisorii, cu ger și cu sărbători, cu miros de brad din munte și ferestre împodobite. Copii măricii se adună, copii măricii se adună, colindele iar răsună, colindele iar răsună. De la mostră moși păstrate, de la mostră moși păstrate, cu dragoste colindate, cu dragoste colindate. Iar e iarnă cu nisorii, cu ger și cu sărbători, iar încep să se adune oameni buni cu gânduri bune. Cu miros de colăcei, cu miros de colăcei, și clinchet de zurgălăi, și clinchet de zurgălăi. Satele așteaptă cu minți, satele așteaptă cu minți, fi prin lume răspândiți, fi prin lume răspândiți. Îi mână dorul în sat, de unde ei au plecat, vin pe la casele lor, unde s-așteptați cu dor. Iar e iarnă cu nămeți, iar vin fete și băieți, și se încin horele în sat, se întâlnește drag cu drag. Nană, când te întâlnesc, nană, puiule, numai cu ochii-ți vorbesc. Nană, puiule, de ți-aș vorbi cu gura. Nană, puiule, toată noaptea te-aș certa. Nană, puiule, of cât te putu iubi. Nană, puiule, știi tu, nană, ori nu știi. Nană, puiule, mă privești în ochi și taci. Nană, puiule, numai în acasă-mi faci. Nană, puiule. Dar noaptea a fost lăsată, nană, puiule, pentru dragoste și ceartă. Nană, puiule, hai, nană, să ne certăm. Nană, puiule, că mi-e drag să ne împacăm. Nană, puiule, of cât te putu iubi. Nană, puiule, știi tu, nană, ori nu știi. Nană, puiule, mă privești în ochi și taci. Nană, puiule, știi, nană, dar te prefaci. Nană, puiule. Dacă te-i certa prea tare, nană, puiule, strângi-mă în brațele tale. Nană, puiule, nană, să pot auzi. Nană, puiule, numai glasul inimii. Nană, puiule, of cât te putu iubi. Nană, puiule, știi tu, nană, ori nu știi. Nană, puiule, mă privești
în ochi și taci. Nană, puiule, suferi mult, dar te prefaci. Nană, puiule. Mulțumim din nou, Ana Maria. Iată, cu fiecare melodie pe care o interpretezi, demonstrezi că ești un artist complet din toate punctele de vedere. Îți mulțumesc din suflet. Dar înainte de a vorbi de piesele tale, eu aș vrea să te întreb și să-mi spui, să-mi povestești în continuare. Mi-ai zis că după ce ai ajuns să o cunoști pe doamna Mărioara Morărescu, ai avut așa o rampă de lansare oarecum pe acest drum. Spune-mi cum a fost, cum te-ai pregătit să ajungi acolo la emisiunea Tezaur Folcloric? Înainte de a spune cum am ajuns la Tezaur Folcloric, vreau să-ți spun cum am ajuns să o cunosc pe doamna Mărioara Morărescu. După cum ți-am zis, prin intermediul domnului Georgel Nucă, am mers la un festival. Acum trebuie să dezvălui secretul, deja au trecut câțiva ani. Era un festival cu limită de vârstă, peste 16 ani. Eu nu aveam decât 13. Concurenții toți se uitau la mine și spuneau, măi, tu nu ai 16 ani. Eu, ba da, țineam morțiși să spun că am 16 ani. Mă gândeam că poate pot fi depunctată dacă se află și mi-era teamă. Nu, eu am 16 ani. Toți concurenții mă priveau și existau dubii între ei acolo despre vârsta mea. Dar am intrat pe scenă, știam că este doamna Mărioara Morărescu în juriu, știam despre toți mari valori ale muzicii populare care erau acolo și totuși nu aveam emoții, probabil nu conștientizam. Am urcat pe scenă. Mai mică. Da, era mai mică. Exact. Și nu îmi dădeam seama atunci ce înseamnă să cânti în fața unor astfel de personalități. Am cântat fără emoții, a ieșit totul perfect. Și țin minte că am cântat o piesă pe care o voi cânta și astăzi, se numește Primăvară cu ochi verzi. În momentul în care am început cu aceste două versuri, mă uitam fix în ochii juriului. Toată lumea spunea să nu te uiți la juriu, că ai emoții. Eu exact la ei mă uitam. Da. Și am văzut-o pe doamna Mărioara, cum am început să cânt Primăvară cu ochi verzi. Și a luat mâinile așa și a zis, Doamne, am citit-o pe buze și a zis, Doamne. Ei, la 2 săptămâni deja am primit telefon spunând, Ana Maria, te aștept la București la un spectacol în cadrul Tezaurului Folcloric. Nici atunci nu cred că am realizat, mă bucuram, însă cred că dacă altcineva, un alt interpret la o vârstă mai înaintată, cred că primit acel telefon, ar fi fost entuziasmat. Mai avem un telefonat, te rog să nu-ți uiți ideile. Alo, bună ziua! Alo, bună ziua! Bună ziua! Domnișoară frumoasă, eu v-am dat odată o dedicație de la Drăgășani în emisiune cu Da, sigur, spuneți, vă auzim. În emisiunea cu doamna Rodica Mitran și nu am reușit să ajung la dumneavoastră să-mi iau CD-ul. CD-urile se află încă aici. Unde aveți, adică birourile etalonului? Lângă Casa Științei, de fapt chiar la Casa Științei. Dacă veniți aici și întrebați, veți găsi. Jos acolo, da. în Ostrobeni? Sigur că da, da. Da. Și aici puteți, dacă rămâneți, după ce vorbiți cu noi, dacă rămâneți pe fir, vă va spune colega mea Ramona datele exacte unde trebuie să ajungeți. Da, și vă felicit foarte mult, foarte mult. Eu urmăresc foarte mult emisiunea dumneavoastră, că îmi place. Fata pe care ai adus-o aceea este de nota 10, au un timbru mehedințenii, să știți. Mulțumesc. Așa este, să știți. Au un timbru special, o costumație extraordinar. Chiar mă bucur. Florile astea pe care sunteți și tu ești o floare, draga mami. Mulțumim. Și face o emisiune extraordinară, îmi place. Eu iubesc tineretul. Aș vrea cât mai mult să ridicăm tineretul deasupra noastră, a pensionarilor, care și noi la rândul nostru am muncit din greu. Așa este. Iubesc foarte, foarte mult felul dumneavoastră de a fi. Deci un tineret frumos, emisiuni cât mai frumoase, odată cu această domnișoară care ați adus-o de la Mehedinți, poate reușiți să aduceți pe Petre Mățu Stoian, pe Niculina Stoican. Atunci
eu viu să-i pup pe frunte. Bine, atunci eu vă promit, le-am făcut și invitația de a ajunge aici, doar că fiind foarte ocupați, fiind artiști în adevăratul sens al cuvântului, nu au timpul necesar, dar mi-au promis că atunci când vor avea timp, vor veni și la Râmnicu Vâlcea. Mi-a părut foarte rău că a fost un spectacol cu dumnealor aici la Râmnicu Vâlcea și n-am știut că veneam, puteam să fi fost cât de departe. Lăsați că spectacole vor mai fi și nu veți, poate vor fi chiar aici invitați la emisiunea Lada de Zestre. Ar fi de nota 10 că vă urmăresc. Mă bucur din tot sufletul. Îmi place felul de emisiune pe care îl faci, domnișoară, ești crudă, dar ai o minte foarte ridicată. Mulțumesc din tot sufletul și mă bucur că ne urmăriți. O pup din suflet și pe invitata lui Mătăluță, îmi place de acoadele alea, o rog frumos să nu le tai niciodată. Nu le tai, le-a avut și mai lungi și le-a tăiat și m-am luat de ea. Nu, să nu le tai. Nu le mai tai, nu. Mulțumesc din suflet. Una e în clasa 5-a, una în clasa 1-a și au părul până la fund. Să vă trăiască atunci și pentru ele și pentru dumneavoastră noi vă dedicăm toate cântecele de astăzi. Deci mulțumesc din suflet și o să sosesc acolo la dumneavoastră. Mă bucur, să aveți o zi bună în continuare. Vă pupăm și multe emisiuni, cât mai multe și cât mai frumos. mulțumim din tot sufletul. Multă sănătate. Mulțumim mult, la fel și dumneavoastră, la revedere. Vezi, Ana, lumea te iubește și eram sigură că vor intra, așa cum au spus o mehedințeancă de nota 10. Mulțumesc, și acum mă simt revenind foarte la bine. discuția noastră despre doamna Mărioara Mărărescu și despre terzaur folcloric. Da, am ajuns acolo la București, pe scenă, am cântat, tu chiar îl știi că e de aici, din Vâlcea, Bogdan Vasile Cioranu. Sigur că da. Pe care îl salutăm. Îl salutăm, exact. Cu el am participat la acel concurs unde era doamna Mărioara Mărărescu. Pe amândoi ne-a plăcut și pe amândoi ne-a chemat la tezaur folcloric. Eram mici și ne țineam de mână, atunci deja apăruseră emoțiile, eram la București, era sala plină de oameni și noi încercam să ne transmitem energie pozitivă unul altuia. Am reușit să trecem cu bine. Și doamna Mărioara Mărărescu ne-a mai chemat tot în aceeași formulă, eu și Bogdan, și vreau să spun cu dragă inimă, cea mai mare realizare a mea a fost să fiu invitată și să mă duc la Cerbul de Aur la Brașov, alături de doamna Nina Predescu și de Olguța Berbec. Ne invitase doamna Mărioara, pot să spun cu mâna pe inimă, că este lucrul cel mai important ce s-a întâmplat de lungul acestor ani. Și eu, uite, eu, Ana, îți doresc, pentru că am ajuns în acest punct, eu îți doresc să ți se întâmple lucruri din ce în ce mai frumoase pe care să-l întreacă în intensitatea lor pe acesta. Mai avem un telefon. Mulțumesc. Alo, bună ziua! Alo? Bună ziua! Să rămână, fiți amabilă, aș vrea și o invitație, o dedicație pentru nepoțica mea. Sigur că da. Cum se numește? Bulacu Antonia Ioana, Da. care astăzi împlinește 7 luni. Mulți înainte, să crească mare și frumoasă. Mulțumesc. Și pentru nepoțelul meu, ungureanu Edi, care pe 5 a împlinit 1 an și 4 luni. Mulți înainte, să crească și el mare. Și vă dedicăm și dumneavoastră melodiile din această zi cântate de Ana Maria. Vă mulțumesc, să rămână o zi. Mulțumim și noi. Ana, eu aș propune să mai și cântăm, ca să mai avem timp și de vorbă, dar să le și ungem sufletele așa telespectatorilor noștri. Așadar, Ana Maria. Să nu-l crezi, să preface hoțul că nu știe cât de drag mi-a fost și mi drag mie. Hai vino, nana, să-mi mână brață cu dor. Hai vino, nana, să mă porți ușor.
Hai vino, nană, nopți cu lună să ne apuce. Hai vino, nană, că-ți gura dulce. Are nana ochii, nu știu cui, Doamne, cât îmi plac vorbile lui. Nu știu lume de unde le scoate, că e nana hoț de nu mai poate. Hai vino, nană, strângi-mă în brață cu dor. Hai vino, nană, să mă porți ușor. Hai vino, nană, nopți cu lună să ne apuce. Hai vino, nană, că-ți gura dulce. M-ai învățat, nană, l-ai iubit, firei tu să fii afurisit, că nu m-ai iubit cum să iubește. Ai venit la mine pe hoțește. Hai vino, nană, strângi-mă în brață cu dor. Hai vino, nană, să mă porți ușor. Hai vino, nană, nopți cu lună să ne apuce. Hai vino, nană, că-ți gura dulce. Mă cunoști că-s tinerică, port cam așa subțirică, ți-asută cu toiecele, ce mâinile mumimele, frumoși ochișorii mei, moare nana după ei. Lasă moară și să-mi vie, că mi-i drag fireală să fie. Mă cunoști că-s de la munte, port legătura pe frunte, legată pe după cap. Te moare nana de drag, frumoși ochișorii mei, moare nana după ei. Lasă moară și să-mi vie, că mi-i drag fireală să fie. Nu sunt altă, nici micuță, mă cunoști după traistuță. Mă iubește cine mă vege, nana după mine s-a pierge. Frumoși ochișorii mei, moare nana după ei. Lasă moară și să-mi vie, că mi-i drag fireală să fie. Mă cunoști că sunt fudulă, după ochi și după gură. Când arunc ochii într-o parce, îl bag pe nana în pacace. Frumoși ochișorii mei, moare nana după ei. Lasă moară și să-mi vie, că mi-i drag fireală să fie. Frumoși ochișorii mei, moare nana după ei. Cât-i mehegin sumare, ochi ca mine nima n-are. Felicitări din tot sufletul, Ana, ai zis că mă cunoști după trăistuță. Păi unde ți-e trăistuța? De data asta am lăsat-o acasă. Ai lăsat-o acasă. Data asta, că data viitoare te aștept cu trăistuța. O să o iau cu mine. Așa, spune-mi ce înseamnă, uite, mi-ai spus că cel mai frumos moment din viața ta a fost atunci când ai apărut în aceste două mari spectacole alături de doamna Mărioara Morărescu. Dar spune-mi ce înseamnă publicul pentru tine? Publicul pentru mine înseamnă cel mai mare critic. Eu spun că publicul este cel care ne alege. Mai bine ca publicul nu poate spune nimeni acest interpret este bun, acest interpret nu este bun, acesta cântă bine, acesta nu cântă bine. Deci publicul este cel care decide, cel care apreciază la adevărata valoare. Dar de multe ori se întâmplă ca oamenii de specialitate să pună eticheta nu e bun,
Și publicul din contră să placă Să acea placă. persoană și mai ales melodiile lui. Nu știu, cum interpretezi tu asta? Cine are dreptate până la urmă? Eu spun că publicul. Pentru că odată ce o mulțime de oameni spun că acea persoană cântă bine și le place, Și transmite. exact, oamenii simt, oamenii primesc mesajul de la noi, pentru că noi simțim ceea ce cântăm. Avem un telefon, te întrerup din nou, Ana. Alo, bună ziua! Bună ziua! Drăgășane, vă sună. Ne bucurăm să vă auzim! Sunt un iubit al domnișoarei din Mehedinți până să vă în Pulnișor. O felicit de prezența dânsei și nu știu dacă careva din părinții dânsii a lucrat la închepuirea minieră. Eu de-acum am ieșit la pensie, la închepuirea minieră Mehedinți. Nu, tăticul ne face semn că nu. Da, sunt din Pulnișor. Ne bucurăm să vă auzim și mă bucur din suflet pentru aprecieri. De unde și Irina Roșca, care cântă iar frumos mehedințanca mea. Irina Roșca. Îi cunoaște? Colegă cu tine? Irina Roșca, din Pulnișor. Nu știu, dar o salutăm dacă ne urmărește și sper să o cunosc în curând. Și aș vrea domnișoara ta să vină și la noi la Drăgășani să mă veselească. Sigur că da, o să facem, de ce nu, un spectacol acolo la Drăgășani și Ana o să vină să vă cânte. Cu tot dragul. Mulțumim din tot sufletul pentru telefon și vă dedicăm și noi toate piesele Anei, dacă toți sunteți un admirator al ei. Da, v-am spus, sunt din Mehedinți, Pruișor, dar sunt stabilit În Drăgășani. Sunt în Drăgășani. Am înțeles. Atunci înseamnă că toate melodiile v-au intrat așa la sentiment și v-au adus aminte de Mehedinți. Da, și la nunta dânsii vreau ca să viu cadou cu văzăce verde de vin. Ia, Vă vin de aștept cu drag, Drăgășani. dar mai e până la nunta mea. Așa o nepus că tot ca dumneavoastră, iar la fel, e la facultate la București anul 2, Multă sănătate îi dorim. ca însămânat. Eu vă mulțumesc și vă doresc Și noi vă fericire Mulțumim în și noi. continuu. Mulțumim și noi și să ne urmăriți împreună. Vezi, Ana? În continuu. În continuu, mulțumim mult! Vezi, Ana, că și de acolo, ia uite, un domn care stă în Drăgășani, dar e de acolo din Mehedinți, cu siguranță melodiile tale l-au făcut să sune așa. Mă bucur din suflet că ne urmăresc telespectatorii și că ne sună. Mi-e drag când văd că sună să transmită gânduri bune și că au aprecieri. Și iată că ai fost bine primit aici la Râmnicu Vâlcea, atâta timp cât toți telespectatorii noștri fideli ne sună și te felicită. Și atunci eu aș propune tu să ne mai cânti, vom lua și o scurtă pauză de publicitate, după care ne vom întoarce așa repejor să mai stăm să mai povestim cu Ana Maria și să mai și cântăm. Ana Maria! Pui dorit, nana, puiule, de ce m-ai mințit, nana, hoțule? Nana, pui dorit, nana, puiule, de ce m-ai mințit, nana, hoțule? Că ai mustața neagră, nana, puiule, și ești om de treabă, nana, hoțule. Că ai ochi de cărbune, nana, puiule, și ești om de lume, nana, hoțule. Dar nu ai dreptate, nana, puiule, te vezi după fapte, nana, hoțule. Că ce spui nu faci, nana, puiule, la mulți ce por stragi, nana, hoțule. Și ochii ce spun, nana, puiule, că umbli nebună, nana, hoțule.
și te minte fața, nană, nană, puiule, picat s-ar mustața, nană, hoțule. Nu te face, nană, nană, puiule, că alta nu-ți place, nană, hoțule, că doar ai știut, nană, nană, puiule, că ești prefăcut, nană, hoțule. Nu te mai jura, nană, nană, puiule, pe mustața ta, nană, hoțule, că te minte fața, nană, nană, puiule, tăiața-și mustața, nană, hoțule. Nană, cum zâmbești, nană, nană, puiule, de mă amețești, nană, hoțule. Și nu știu care-i hoața, nană, nană, puiule, gura sau mustața, nană, hoțule. Mărioara mândră, fata, fata, nechi răsfățată, țimpletina pe lungă, un inel din iarbă crudă, mărie cu albe poale, unde-i mintea dumitale, țimpletina inel și-ți luă mințile cu el. El ți l-a dat într-o joacă, n-a știut cât o să-ți placă, n-a știut cât o să-ți placă, mărioara nechi dragă. Trecușa-să-ți pe uliță, mărioară cu codiță, culcioarele în mână, se-i apă din fântână. Te întâlniști cu nana în cale și-ți prinsă în păr o floare, îți prinsă în păr o floare și-ți fură o sărutare. Iar obrazul dumitale ți-a prinsă ca arși de soare, ți-a prinsă ca arși de soare, de dragul tău nana moare. Fată cu coada pe piept, vezi că nicuța-i și ret. Aseară sub clar de lună, el ți-a dat o stea în glumă, el ți-a dat ție o stea, mărioară micutea. Dar nu te-ai gândit tu oare că poate e căzătoare? Vorbe dulce îți șoptește și-ți spune că te iubește, te mângâie încetinel să-ți pierzi capul după el. Într-o seară n-a sfințit, ți-a dat nume de Alin, sub teiul cu flori chitate, de parfum în mirezmate. Tu pluteai parcă în nori, nu știai ca deseori, mai și minceaptele dulci, să le asculți, dar să te duci. Ochii lui adânci ca cerul, ei ascund tot adevărul, în inimă tu să-i vezi, dar în vorbe să nu-i crezi. Măi, Ioane, tânăr crin, cu ochi rupți din cer senin, treci pe drum cântând cu dor, eu nu ies nici dacă mor. Departe-te, îndepărtezi, te întorci iar ca să mă vezi, și de n-am să ies la poartă, nu pot să adormi noaptea toată. Te întorci iar fluierând,